Este suficient consistentă și atât și aplicat, chiar dacă parte din dumneavoastră încă nu a fost. Înainte de această ședință aveam cuvântul domnului primar. Doamnă și domnilor consilieri, este pentru prima dată când am cerut să iau cuvântul într-o ședință primul. De obicei, primarul nu este cel care trebuie să vorbească primul, pentru că este ședința Consiliului Local și dumneavoastră sunteți cei care aveți treabă la asemenea ședință, e cu totul deosebită. Repet, fiind și în ultimul an al mandatului meu, vreau să vă rog ca împreună să ascultăm cu o zi înainte de ajun colinde pe care doresc să le cânte și pe care vi le dăruiesc elevii de la două școli. De la liceul Codreanu era și normal, pentru că am fost elev, profesor și director al liceului, și de la școala numărul 5. Dacă doriți să amânăm cu 20 de minute ședința noastră, vă invit ca să ascultăm colinde. Domnul Brăteanu Radian. Motivat. Joi 23 decembrie, în sala numărul 12 din incinta primăriei municipiului Bârlad, a avut loc ultima ședință din acest an a Consiliului Local, prezidată de viceprimarul Valentin Guzgan. Ședința a avut următoarea ordine de zi. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării de la bugetul local pentru anul 1999 a unui joc de artificii cu ocazia sărbătorilor de Crăciun în orășelul copiilor din municipiul Bârlad. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea eșalonării de plată a debitului datorat la bugetul local de către SC DPSA București, punctul de lucru Bârlad. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea structurii organizatorice și a numărului de personal din aparatul propriu al Consiliului Local Municipal Bârlad. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea structurii organizatorice și a numărului de personal pentru serviciul piețelor din municipiul Bârlad. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind numirea domnului inginer Silav Liviu în funcția de administrator al Societății Comerciale Urban Trans S.A. Bârlad. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea schimbării destinației locuințelor din fondul locativ de stat repartizate de Consiliul Local Municipal Bârlad din locuințele sociale sau din necesitate în locuințe. Punctul 7. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local Municipal Bârlad, numărul 133 din 26/8/1999, privind închirierea unor suprafețe de teren aparținând domeniului public și privat al municipiului Bârlad pe care sunt construite garaje. Punctul 8. Proiect de hotărâre privind închirierea prin licitație publică a unor terenuri din intravilanul municipiului Bârlad pentru construcții provizorie cu destinația de garaje. Punctul 9. Proiect de hotărâre privind închirierea prin licitație publică a unor suprafețe de teren aparținând domeniului privat al municipiului Bârlad pentru construcții provizorii cu destinație de spații comerciale. Punctul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu pentru construirea unui spațiu comercial, sediu de firmă și locuință de serviciu de societatea comercială Transconstruct pe teren proprietate privată, situat în strada Republicii, numărul 145, din municipiul Bârlad. Punctul 11. Proiect de hotărâre privind transmiterea în administrare directă a Direcției Generale de Muncă și Protecție Socială Vaslui a terenului în suprafață de 670 metri pătrați, teren situat în municipiul Bârlad, Bulevardul Epureanu. Și punctul 12. Proiect de hotărâre privind închirierea prin licitație publică a unor suprafețe de teren aparținând domeniului public al municipiului Bârlad pentru amplasarea de cabine telefonice. În continuare vă prezentăm aspecte din desfășurarea dezbaterilor acestei ședințe a Consiliului Local. Privind aplicarea legii fondului funciar, aici nu s-au găsit niciun fel de deficiențe. De asemenea, la registru agricol, la legalizarea autorităților, au fost găsite unele nereguli, s-a făcut în sensul ăsta, s-a întocmit un document de către cei în cauză și s-a constatat că există un număr de construcții de 86 de construcții ilegale în municipiu, pentru care mi s-a cerut să acționăm conform legii 50 în spiritul acestei legi, din
cei verificați. Dacă doriți, vă pot pune la dispoziție, domnilor consilieri, 7-8 exemplare care ulterior dumneavoastră le puteți citi și verifica. De bugetare din cadrul aceluiași capitol bugetar. Aici este domnul Anichitei. În conformitate cu articolul 18 aliniatul 3 din legea 189/98 privind finanțele publice locale și adresa SC Urban Trans S.A. Bârlad numărul 2695 din 23/12/99, virările de credite bugetare în cadrul aceleiași capitol sunt în competența ordonatorului principal de credite, deci a primarului. În urma unor discuții pe care membrii comisiilor, de o parte din membrii comisiilor servicii publice, buget, finanțe și sociale, cu reprezentantul sindicatului SC Urban Trans și administratorul general al acestei societăți, deci în urma acestor discuții, s-a ajuns la concluzia că Consiliul Local are capacitatea de a transfera suma de 400 de milioane care era prevăzută pentru investiții, respectiv achiziționarea unui microbuz, într-un alt sens, și anume, în scopul aprobării acestor virări de credite pentru suplimentarea cu 400 de milioane a articolului bugetar subvenții și diminuarea în cadrul aceluiași capitol a articolului investiții cu aceeași sumă de 400 de milioane, aprobată prin hotărârea Consiliului Local Municipal Bârlad 155 din 3 noiembrie 99. SC Urban Trans S.A. în scopul achiziționării de microbuze solicit aprobarea Consiliului Local al municipiului Bârlad privind virarea creditelor bugetare prezentate mai sus. Deci, conform legii, cel care are această competență este ordonatorul de credite, în speță, în acest caz, primarul municipiului, dar v-am prezentat această situație spre a vă aduce la cunoștință și a cere aprobarea de principiu a Consiliului Local. Mai ales că Urban Trans este societatea comercială a Consiliului Local și dumneavoastră sunteți acționari în aceste societăți. Nu dumnealor, în calitate de Consiliul Local ca... Ca să nu se înțeleagă greșit. Știți, un consilier nu este membru în... Nu are acțiuni la SC Urban Trans. Și Consiliul Local, primăria, zice, nu? Deci nu sunt probleme la cele două referate, da? Mulțumesc. Nu vorbești, tocmai. Intrăm în ordinea de zi. Eu totuși, domnul președinte, îmi cer scuze. Eu am să las la dispoziția dumneavoastră la poartă raportul prefecturii, raportul Comisiei de la Prefectură și rugămintea mea este ca dumneavoastră să-l consultați. Dacă... Inițiatorul, dacă nu se trage niciun... Ba da, în urma unor discuții care le-am avut, pe care le-am avut cu reprezentanții unor comisii de specialitate a Consiliului Local și permisiunea Consiliului Local în plen de retragere a punctului numărul 7 pentru documentare, a punctului numărul 12, nefiind de față cel care trebuie să-l susțină, în speță doamna inginer Ardeleanu, și a punctului 16, de asemenea pentru o mai bună documentare. Domnul primar, care este al 16-lea? Dacă vreți să domnule, numai la MAFA primar. Deci cu corectul la urmând ca în ședința din luna ianuarie să aveți un mare Deci având în vedere corectul și retragerea celor două puncte, domnul secretar, urmăriți cronologia numărătoarea articolelor.
la proiectul de hotărâre. Începem cu proiectul de hotărâre fără să supun la vot ordinea de zi. Vă rog, cer scuze dacă cumva n-am fost atent, dar pe ordinea de zi, urmarea intervenției domnului primar, ar trebui introdus un punct care să, mă rog, să fie supus discuții Consiliului Local asupra virării de credite bugetare în cadrul aceluiași capitol bugetar privind Urban Transport. Deci nu consider că nu este atributul direct a domnului primar, pentru că chiar în raportul care este prezentat, virările de credite bugetare, se spune în raport, în cadrul același capitol, sunt în competența ordonatorului de credit, dar ele, ceea ce a prezentat domnul primar nu face parte, adică investiția sau cheltuielile de capital nu fac parte din, nu sunt același capitol de cheltuieli. Deci cheltuielile curente sunt o chestiune, sau subvențiile sunt o chestiune, iar investițiile sunt altă chestiune. Deci acest subiect ar trebui introdus pe ordinea de zi, se rezolve hotărârea Consiliului Local, avizul Comisiei de Specialitate există, de principiu, proiectul de hotărâre este pregătit pentru a fi supus discuției Consiliului Local și v-aș ruga să-l introduceți pe ordinea de zi ca lucrurile să fie în regulă. Prietenul Matale. Da, eu a fost un moment de neatenție atât din partea mea, cât și din partea șefului contabil a instituției. La solicitarea Comisiei de Buget Finanțe, cred că este bine să introducem acest punct pe ordinea de zi și mulțumesc domnului consilier pentru sugestia propusă Consiliului Local. Și vă rog să-l introducem pe ultimul punct pe ordinea de zi. Și votăm atunci. Raportul de societate. Intrăm totuși cu primul proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării. Am spus la vot ordinea de zi. Mai sunt obiecții? Mulțumesc, domnul consilier. Alte obiecții la ordinea de zi? Nu supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă, abținere, proiect de hotărâre privind aprobarea finanțării de la bugetul local pentru 2029 a unui foc de artificii cu ocazia sărbătorilor de Crăciun și orășelul copiilor din municipiul Bălad. Aveți la luat în expunerea de motive. Dacă sunt probleme, Comisia de Buget Finanțe. Comisia de Buget Finanțe este de acord cu acest proiect de hotărâre, urmând ca să audiem o explicație din partea executivului, cum și în ce fel se va realiza alegerea ofertantului, să spunem, fiind timpul relativ scurt între momentul în care se va produce acest joc de artificii și data în care aprobăm noi hotărârea de Consiliu. Eu o știu, dar pentru toată lumea e bine să există explicații. Da, nu este aici, da, nu Dacă îmi permiteți, secretarul de oferte se va face conform de explicare. Avem un singur ofertant fiind o activitate specifică în locul de activiție. În momentul aprobării de către Consiliul Local vom selecta oferta, vom încheia proces verbal de selectare și contract și în vederea executării locului de activiție din data de 24. Deci, după cât înțeleg eu, la explicația domnului contabil, șeful permite sau președinte, dar eu am fost cel care a deschis discuția, deci noi este nevoie de licitație. Deci nu trebuie să parcurgă perioada impusă de lege pentru a realiza o licitație. Nu e la nimic, 15 milioane, nu e... Dacă acest lucru este legal, așa cum îl prezintă domnul contabil, Comisia își dă verdict pur. Da, deci echipa care singura este abilitate să execute aceste artificii, vin specialiștii proprii cu material specific. Au aviz la arsenalului, deci toate chestiunile sunt în regulă.
Mulțumesc. Alții și pun la vot hotărârea numărul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea eșalonării la plată, Consiliul Local Municipal de Gard, în proiectul extraordinar, având în vedere referantul serviciului impozite și taxe numărul 2024 din 16-99, în conformitate cu prevederile hotărârii Guvernului numărul 714 din 2 septembrie 99, articolul 1 și 2, prin care se aprobă procedura de competențe de acordare a destinilor la plată impozitelor și taxelor și altor venituri ale bugetelor locale. Alia 2 litera E și articolul 28 de alia 3 din legea 69 privind administrația publică locală, rectificată hotărâre. Articolul 1. Se aprobă eșalonarea de la plata limitului de 1.270.236.940 de lei datorată bugetului Consiliului Local Municipal cu la de satul 13 operată de 11 luni, începând cu data din 1 ianuarie 2000. Hotărârea devine obligatorie de la data comunicării societății comerciale de gerent la acțiune. Primarul va asigura serviciul bugetul fatalitate de prețul care impozite și taxe locale. Privind aprobarea structurii organizatorice și a numărului de personal din aparatul propriu al Consiliului Local Municipal Bârlad. Mai eram și mai tare dacă nu vă supărați. Dar vă rog, dacă o să fie ministru, să mă aud. S-a cerut o evoluție a personalului începând din 1995 și până în prezent. Și să informez Consiliul Local că la data preluării mandatului, numărul de salariați din cadrul aparatului propriu era de 73, iar prin actuala structură organizatorică se propune un număr de personal de 126. Bineînțeles că evoluția personalului s-a făcut în timp, prin acele hotărâri pe care le-am amintit mai înainte, ca urmare a preluării de către Consiliul Local a unor activități care la data preluării activității noastre nu erau executate de către aparatul propriu. Și mă refer aici la preluarea activității de fază, la preluarea activității de impozite și taxe, și la suplimentarea unor personalului ca urmare a unor făcute ca urmare a unor controle, mă refer la crearea funcției de magaziner ca urmare a controlului efectuat de Curtea de Conturi la compartimentul administrativ public care nu exista în 96. Mă refer la un post în cadrul compartimentului biroul de cadastru creat tot în decursul timpului ca urmare a unei solicitări venite din partea Direcției Agricole, deci adresa respectivă a fost discutată la vremea respectivă în Consiliul Local și s-a aprobat suplimentarea numărului personal cu un post atunci. Ca urmare a creării, tot după 1996, a compartimentului de mass media, deci la început cu 3 persoane, mai apoi prin transformarea acestui compartiment în compartiment de informații pentru cetățeni cu un număr de 5 salariați, și ca urmare a suplimentării numărului de consilieri juridici, în 96, la preluarea mandatului, în cadrul aparatului propriu existau 3 consilieri juridici, ca urmare a creșterii numărului de procese pe care primăria le are de susținut în instanță, s-a impus suplimentarea numărului de consilieri. În momentul de față, numărul de consilieri este de 3 consilieri juridici. Față de numărul de personal existent în momentul de față, prin actuala structură organizatorică, se propune, ca urmare a structurii propuse, numărul de personal va crește cu 15 salariați și aceste 15 posturi se regăsesc în cele 4 posturi de conducere la nivel de director, 3 posturi de director și un post de director adjunct și prin înființarea unor posturi de șef de serviciu sau șef de birouri, mă refer aici la un post de șef de serviciu la autoritate tutelară, deci stare civilă și autoritate tutelară, înființarea acestui serviciu prin desprinderea activităților respective din serviciul administrației publică locală, se impune datorită faptului că începând cu 1 ianuarie 2000, Consiliul Local va prelua activitatea de angajare și totodată de plată a persoanelor
ce însoțesc persoanele cu handicap. Deci, o activitate care, până în momentul de față, era executată de Inspectoratul pentru Handicapați de la nivelul județului Vaslui. Deci, totul la serviciul administrației publice locală apar două posturi. Este vorba de postul de secretar de la domnul primar, care în momentul de față persoana respectivă se regăsește în compartimentul de informații pentru cetățeni și persoana care asigură secretariatul la cabinetul domnului viceprimar, care în momentul de față este la structura muncitori. Deci, de la structura muncitori va dispare postul respectiv, deci nu se va mai regăsi. Postul care dispare de la... Deci, postul de la structura de muncitori se mențin totuși la același număr, prin preluarea celor doi șoferi care prestează activitate pe autoturismele care figurează în dotarea primăriei și mă refer la autoturismul Damas și la autoturismul Dacia, deci ultima Dacia cu care este primat. De asemenea, prin noua organizatorică se propune înființarea unui serviciu economic care să preia toate contractele de închiriere profesionale existente în momentul de față în cadrul primăriei, contracte care sunt în momentul de față de la mai multe compartimente din cadrul primăriei și mă refer o parte din ele sunt încheiate de către cei de la urbanism, o parte cei de la registru agricol, o parte de la contabilitate, o parte de la gospodărie. Deci, prin înființarea acestui birou, în urma susținerii licitare, procesele de plată de licitare se vor fi predate la acest compartiment ce urmează să înființa, se vor încheia contractele de închiriere sau profesionale și se va urmări de asemenea derularea acestor contracte. Astea sunt compartimentele în care se regăsesc. Dar mulțumesc. Domnii consilieri. Comisia de Comisie, domnul Cioban a răspuns Comisie Buget Finanțe. Comisia Buget Finanțe. Întrucât domnul președinte, domnul Păieșu, a avut cele mai multe întrebări care s-au adresat inițiatorului. Și mă îndoiesc că domnul Cioban a răspuns în totalitate și în mod satisfăcător la aceste întrebări. Vă rugăm să-și spună punctul de vedere vis-a-vis de ceea ce au chiar la domnul Cioban, în numele Comisiei. Comisia a avut un punct de vedere clar, prin vot. Care este ăla? După aceea să spun punctul de vedere, dar care este acela? Pe care îl ai în procesul verbal. Deci Comisia n-a acceptat, n-a dat verdict pentru acest proiect de hotărâri, dar exista și portița și posibilitatea ca în urma documentării pe care o va prezenta domnul Ciobanu, șeful serviciului salarizare și organizare și așa mai departe, să convingă pe domnii consilieri de necesitatea acestui proiect de hotărâri. Și ne-a convins. Domnule președinte, această structură organizatorică a municipiului nu este încărcată. Nu știu dacă vi s-a explicat, eram ieșit din sala de ședințe, că există servicii în interiorul primăriei care nu lucrează într-o corelație foarte bine dusă la muncă. În plus, această structură organizatorică, dacă nu urmăriți cu atenție, vine să facilitează, să spunem, nu numai posibilitățile primarului de a stăpâni mai bine situația, ci și ușurează foarte mult munca. În loc să lucreze cu 8, 9, 10, 11 șefi de serviciu și de birou, primarul lucrează cu 3 directori, 3 viceprimari și secretari. În felul ăsta
În felul ăsta este mai aproape, să spunem, de conducerea globală a instituției, iar problemele de amănunt cad în sarcina celor 3 directori. Este un model de organigramă pe care am văzut-o umblând din străinătate. Este un model de organigramă care dă posibilitatea primarului și viceprimarului și secretarului să-și facă cu adevărat meseria, fără să se mai aplece asupra problemelor minore. Eu susțin în mod deosebit și nici nu spun că este perfectă, este perfectibilă, mai ales, deci nu încarcă, să spunem, din punct de vedere economic, în mod deosebit, primăria municipiului Consiliul Local, pentru că dacă ați urmărit în presă, se spune clar, salariile celor din administrația publică scad pe măsură ce cresc pe măsură ce se fac restructurări de personal, este clară treaba și nu altfel. Deci nu este o schemă încărcată, ci din potrivă, după părerea mea, este bine gândită și face o primărie eficientă. Dați-mi posibilitatea ca timp de 6 luni, intervalul care mai rămas, să lucrez cu această nouă structură organizatorică și să pot, la sfârșitul mandatului, în luna iunie, să vă spun care este eficiența ei. Nu vă spun cu toată sinceritate. Altceva? Domnul președinte, eu voi susține acest proiect de hotărâre așa cum a fost el formulat și anunțat, pentru câteva considerente pe care îi susțin ca să le expun. Dacă lumea stă înghesuită pe la ușile anumitor servicii, nu din cauza că personalul nu este la servicii, că este, ci din cauza că personalul este insuficient. Dacă activitatea în anumite sectoare dacă activitatea în anumite sectoare, mă rog, pendite de primărie, este pe undeva puțin deficitară, justificarea este aceeași. Nu există număr suficient de personal care să răspundă la toate problemele cu care se confruntă municipalitatea, respectiv urme. Dacă s-au găsit niște lipsuri în activitate la anumite servicii, nu din rea credință, nu din lipsă de interes, ci din cauza lipsei de personal. Și în atare condiții, această, mă rog, suplimentare de personal nu cred că afectează, știu eu, bugetul primăriei atât de tare încât să ne pună situația de a lăsa lucrurile așa cum au fost. Dacă există această posibilitate să se eficientizeze, să se optimizeze munca serviciului munca administrației publice locale, eu consider că este normal și pe mine, ca niciodată, domnul Ciobanu m-a convins definitiv. O chestiune. Cu privire la, fiind convins că veți aproba această organigramă, cu privire la retribuția angajaților primării, a celor care lucrează în administrația publică locală, consider că ar trebui să fie pe măsura muncii depuse, pe măsura efortului depus, pe măsura stresului, pe măsura consumului nervos, ca să nu răbufnească solicitărilor excesive și în condițiile acestea, zic eu, la munca pe care o prestez, dați-mi leafa pe care o merit. Fie numai și pentru faptul că sunt supuși oprobiului public, că în primărie, că în administrația publică locală se fac lucruri mai puțin sau mai mult ortodoxe. Eu cunosc și permit să spun, cunosc pe personalul primăriei aproape în totalitate, îi știu oameni de o loialitate deosebită, de o corectitudine deosebită, nu am avut niciodată intenția să mă gândesc măcar, nu să acuz că unul ar face nu știu ce și nu știu cum, vorbesc de acum o leacă mai popular. Eu vă rog ca acești oameni să fie plătiți la indicele maxim prevăzute de lege și acceptat și permis de lege. Vă mulțumesc. Mulțumesc, domnul Consiliu. Domnule președinte, cred că acest proiect de hotărâre supus astăzi spre aprobare de domnul primar
vine în urma unei experiențe acumulate în 3 ani și jumătate de mandat și de aceea am să fiu de acord cu acest proiect de hotărâre, pentru că experiența unui mandat de 3 ani și jumătate te face mai înțelept, mai eficient și mai bun. Dar am de făcut niște observații în legătură cu acest proiect de hotărâre și anume, în conținutul celor 7 articole nu se vorbește nicăieri de modul cum vor fi ocupate funcțiile celor 3 directori. Deci dacă în articolul 3 se spune că personalul care face obiectul redistribuirii va fi propus pentru reorganizare sau așa mai departe, și se spune aici conducerea direcțiilor și compartimentelor vor face propuneri, dar nu se spune nicăieri cum vor fi numiți acești 3 directori. Deci ar trebui un articol care succint să spună că ocuparea funcțiilor de director se va face prin concurs. După aceea, în statul de funcțiuni, la postul de director la direcția tehnică, apare la poziția 78, la studii, apare specialitatea construcții. Ei bine, cred că pentru acest director al direcției tehnice, punându-i specialitatea de constructor, limităm domeniul tehnic la construcții. Deci, v-aș ruga, dacă sunteți de acord, să modificați constructor cu tehnic. Deci, studii tehnice, nu strict construcții. Mai ales că această direcție va avea în subordine cadastru, investiții și cam atât. Vreau să vă spun, ca să nu-ți creezi un moment de confuzie, acele 2 cifre avansate de domnul doctor, că au apărut în interiorul primăriei serviciul de taxe și impozite care solicită prezența a 17 persoane și care au apărut după 96 și care au apărut în temeiul legilor. Am renunțat la serviciul gardinilor publici și am făcut un serviciu propriu de pază. De aici au apărut, să plec la jumătate, de aici au apărut un număr de personal peste cel pe care domnul consilier, domnul doctor Ionescu, îl anunțase. Reținerea manifestată de Comisia Buget Finanțe a plecat de la cifre. De la cifre. Aici vorbim despre eficiență, vorbim despre toate, dar nu evaluăm. Sigur că suntem la un nou nivel calitativ al discuției. Domnul Cioban a putut să vorbească fără să aibă un bilețel, să zicea cineva. În ultimii ani, în ultimii 4 ani, forța de muncă angajată a scăzut cu peste 35%. A scăzut dramatic. În timp ce plătitorii de impozite scad, în timp ce personalul primăriei crește. Țin să subliniez acolo, nu spun că nu e bine să crească, dar nu trebuie să vedem care sunt rezultatele. Crește cu 15 oameni. Domnul contabil șef nu ne-a spus ce înseamnă în total cheltuială salarială și ce înseamnă acești 15 oameni. Ce înseamnă domnul contabil șef? Ofiții. Pe puțin 35. Ultima ce ori? Patru și milioane pe lună, mă duc de aici, e ceva. Ducem la aproape jumătate de miliarde de legale. Ducem la aproape jumătate de miliarde de legale. Și cu datorii? Dăm cheltuiala salarială cu jumătate de miliarde de legale și ce scoate? Pentru că aici măsurăm eficiența. De miliarde de legale să cheltuim și ce obținem. Și ca să obținem ceva, trebuie să măsurăm. Să ne propunem ce să măsurăm. Așa că, repet, eu nu știu dacă este nevoie sau nu este nevoie de 15 din plus. Probabil că este nevoie. Dar aș completa proiectul de hotărâre cu obiectivele pe care și le propune
această creștere de personal, pe director, pe șef de serviciu, pe ce sunt aceste posturi noi. Pe măsurarea realizării acestor obiective, și așa cum domnul primar bine a spus, peste 6 luni o să ne poată indica. Obiectivul numărul 1, la directul locutare, a fost realizat 100% sau 18%. Și-a dovedit necesitatea sau nu și-a dovedit necesitatea. Propunerea pe care o fac este completarea proiectului de hotărâre, a hotărârii, obiectivele pe aceste noi posturi de primărie. Că pierderea nu scurtă nimeni la Domnule președinte, vă scuzați că intervin din nou, fiind în centrul problemei, nu cunosc atât de bine ca domnul Ciobanu problemele pe care nu probabil le știe la mult, probabil sigur și le poate prezenta mai bine. Aș vrea să vă fac însă o precizare. Numărul de personal a unei instituții bugetare nu crește în funcție de numărul de locuitori a unui oraș. Nu crește în funcție de eficiență sau mai știu de ce, ci crește în funcție de necesarul de oameni, în funcție de necesar populației orașului. Are nevoie municipiul Bârlad de serviciu, taxe și impozite? Are. Are nevoie de un birou juridic? Primăria? Are. Deci, ele sunt foarte bine gândite. Este adevărat să spun. Și eu sunt de acord cu ce spunea domnul consilier Păi să fie introdus în ordinea în proiectul de hotărâre și propunerea comisar. Dar, vă repet, eficiența unei primării este cu totul altceva decât credeți dumneavoastră. Nu vă supărați. Eficiența unei primării nu se măsoară după numărul de locuitori. Poți să ai un oraș lejer, ușor, unde, știu, lucrurile se desfășoară mai bine, în condiții mai normale, în Ardeal. Un oraș greu, este Bârladul. Un oraș greu, în care ai nevoie numai la serviciu gospodărie pentru, și știți foarte bine, că ați avut amabilitatea să participați la 2 întâlniri cu cei de la Secție Urban Trans. Numai la serviciu gospodărie, numărul de oameni pe care îl avem este total ineficient. Pentru disciplinarea traficului rutier în Bârlad, eu ar trebui să am disponibil 4-5 oameni de la serviciul gospodărie. Pentru păstrarea curățeniei orașului ar trebui să am 3-4 oameni. Oamenii din serviciul gospodărie număr de 7 la ora actuală, 7 la ora actuală, sunt aproape permanent, cu excepția unei persoane plecate pe teren. Deci vă rog să mă credeți, nu țin partea serviciilor din primărie. Dar experiența pe care am acumulat-o în acești 3 ani m-a făcut să fiu de acord cu această organigramă pe care, vă repet, eu vă rog să o votați în speranța că în iunie 2000, cum am angajat, să vă pot raporta că este eficientă sau nu. Lăsați, vă rog, la căsurile alea. Nu îngăduiți alteaua. Organizare, toată lumea ajută. Și domnul primar ajută, și domnul Păiș ajută. De asta, cred că orice propunere trebuie luată experimental. Adică se pornește de la ceva, după o perioadă evaluăm ce a ieșit, dăm balansul jos, corectăm și mergem mai departe. Deci aș propune ca această hotărâre să fie votată experimental, cum vrea domnul primar, de 6 luni sau 3 luni. După 3 luni să facem o evaluare. Dar totuși, chiar dacă n-aș să spuneți că nu se pot stabili niște criterii de evaluare, nu putem, de exemplu, eu ca individ nu pot să accept treaba asta. Trebuie să fie niște criterii de evaluare. Fiindcă însăși dumneavoastră s-ar putea ca după 3-4 luni să spuneți, domnule, mai trebuie 2 oameni să iau de aici și pun dincolo. Nu mai trebuie. Nu mai trebuie. Sau s-ar putea să reduci dacă constatați că trebuie reduci. Adică, totuși, trebuie făcute niște criterii care să compare situația de astăzi cu situația după 6 luni. Atunci, punem oameni. După 6 luni mai punem niște oameni, alții și alții mai punem, nu știu, nu știu.
Adică trebuie să existe niște criterii. Am aprobat nivelul taxelor care se constituie ca venit la bugetul pentru anul 2000. Și au fost niște reduceri substanțiale la persoane juridice cu 50%, la autoturisme cu 50% și la alte elemente. Întrebarea mea este, în condițiile în care anul ăsta primăria are ceva datorii pe care nu le va putea aplica la sfârșitul anului, vom reuși să găsim surse de venit să plătim acest salariat? Seara asta pe această temă. Nu, dar aș vrea să împărtășesc câteva chestiuni din experiența de fost primar al municipiului Bârlad, din dorința de a face ca treburile în primărie să meargă într-un direcție pe care aș vrut să o impun și, într-adevăr, să și păstreze. La timpul potrivit am avut această gândire de a avea câțiva colaboratori, să zicem subalterni, care astăzi se numesc directori de direcții, cu care să pot lucra. Este foarte greu să-și desfășoare activitatea cu 12 sau 9 sau 10 șefi de servicii pe care de fiecare dată să-i poți stăpâni și coordona în economia de timp pe care o are un primar care, de fapt, din 92, să zicem, încoace, primarul face o activitate de execuție sau se implică direct într-o anumită problematică. Rolul primarului în țările vestice și rolul primarului, așa cum e gândit din legislația actuală, este de a fi coordonator și mai mult de a fi cel care creează imaginea municipiului în relațiile pe care le are cu cetățenii, dar în mod deosebit cu exteriorul municipiului. Iar cei care sunt directori, deci oamenii de execuție, sunt oamenii care ar trebui să fie stabili, care ar trebui să-și cunoască lecția, în condițiile când va intra în vigoare și legea funcționarului public, ei vor avea o anumită stabilitate și o anumită responsabilitate, iar primarul, care, indiferent ce profesie are în viața de toate zilele, ajunge primar, va trebui să aibă un om de specialitate care să știe că nu trebuie să încalce legea și că nu poate să aducă pe masa primarului un document care să nu fie în favoarea lui ca director și în favoarea primarului, indiferent de culoarea politică pe care o are primarul. Din asemenea motive, dau un punct de vedere general de primar, în sensul că între noi și personalul de execuție trebuie o interfație. Și interfația asta, în organigram, apare constituitul de CFP costul de director. Și se pare normal să fie așa, să se delege sarcinile de personalul. E un vehicul intermediar între cei de direct și poziția primarului tribunalului. Și spunând asta, completarea mea personală, asta primăria totuși are suficient de mulți angajați. Părerea mea, propunerea mea este ca din proiectul de hotărâre, din ceea ce se propune, să aprobăm doar 3 posturi de directori care să tocmai să vină în întâmpinarea nevoilor primarului și viceprimarului în coordonarea activității. Proiectul de hotărâre privind unirea Târgului Municipial de la Serviciu a serviciu pieților, dacă eram că îl repet și la anterior, mă scuzați. Proiectul de hotărâre privind aprobarea structurilor autorități și a mării personal pentru serviciu pieților de municipiul de la dau și din proiectul hotărâre serviciul pieților de municipiul. Dacă Comisia Comisia a vizat acest proiect de hotărâre fără comentarii, în sensul că în cadrul numărului de personal am constatat să face o reașezare a funcțiilor. Două împotrivă, domnule. Două împotrivă, nu așa.
Vă scuzați. Am propus tot una era. Funcția de administrator al Federației Comerciale Urban Trans Bârlad. Împotrivă? Împotrivă? Abțineți? A avea în vedere dotări, echipare subterană, așa, a terenului ca atare, nu pot fi luate ca elemente de bază pentru a asigura încadrarea și impozitarea acestora. De ce spun acest lucru? Pentru că Ion Creangă este aici, în partea asta, așa, și este în zona B. Dimitrie Cantemir în zona C, care trece imediat podul pescării. Și am luat așa câteva exemple. 11 iunie, iarăși, imediat mai sus un pic, așa, și merge pe ea. Alexandru Ioan Cuza, iarăși, în zona C, adică nu știu care au fost elementele și de ce acest lucru. După umilele mele cunoștințe în materie de sistematizare și încadrare ca atare, eu știu că zona centrală are o încadrare și este zona A, că are teren, că nu are, că are echipare, că nu are, este un lucru, așa, dar nu criteriu hotărător. Pentru că omul nu cumpără, nici canalizarea nu cumpără nimic, cumpără terenul sau se impozitează pentru cel care este în zona centrală. Apoi, dacă zona B este o zonă mediană și periferia zona C. Eu cel puțin așa gândesc și în cu aceste exemple care le-am dat, nu s-a putut așa găsi o situație convingătoare ce să fie bine, care a fost la Comisia Politică și așa nu... Vă uitați pe listuri, vorba de Alexandru Sachia, este foarte cald în memorie imaginea inundațiilor din luna iunie. Acolo este o problemă, a spus foarte corect, că într-adevăr nu se cumpără utilitățile, se cumpără terenul. Acel teren este cu cruza freatică foarte sus. Și indiferent câte facilități am creat noi primăria, canalizări, încercarea regularizării, arbii, restaurarea seacă. Problema acolo este, într-adevăr, rămâne și de asta trebuie trecut din zona A la categoria B. Trebuie să fie foarte prost, chiar dacă este la 3 cm de axul principal, de drumul european 381. Deci s-a avut în vedere o anumită logică a poziționării terenului. Într-adevăr, poate este la o mică distanță Dimitrie Cantemir față de drumul european, decât Ion Creangă. Numai că una sunt condițiile din zona joasă a orașului, care vor avea în următorii 20 de ani probleme foarte mari, pentru că investițiile care ar trebui să le facă primăria, acele drenuri de mare adâncime, la nivelul anului 97, numai pentru zona Munteni, Codeni, era vorba de vreo 60 de miliarde. Dacă indexăm cursul inflației, vedeți dumneavoastră că ar trebui bugetul pe 10 ani a orașului ca să se rezolve acea problemă. Deci, cred că s-a ținut cont, mai ales că Alexandru Sachia a fost una din străzile foarte centrale a orașului, care a avut foarte mult suferit în urma inundației. Domnul Incerchine, bine, poftiți. Această zonare s-a făcut în conformitate cu legea 27 și hotărârea Consiliului Local Municipal numărul 65 din 95, în care s-a ținut cont de dimensiunile străzii, utilitățile pe care le-au. Mulțumesc. Întâi o întrebare și după aceea o propunere. Care sunt criteriile potrivit legii după care se zonează orașul? Care sunt criteriile pe care le prevede legea? Amplasamentul. Deci amplasamentul acestora și dotarea cu utilități. Este deci depărtarea de centru un criteriu? Exact. Deci depărtarea de centru este un criteriu, da? Strada Republicii este zonată A. La fel de depărtată de centru? Este strada centrală a municipiului. Centrul este una și strada centrală e alta. Deci depărtarea de centru este unul din criteriile prevăzute în lege. Atunci cum de intră strada Republicii de la un capăt la altul în zona A? Bun. Sigur că întrebarea nu are răspuns. La
întâmplător am discutat cu câțiva colegi consilieri această problemă și propunerea ar fi următoarea. Legea stabilește care sunt criteriile. Aceste criterii însă nu sunt ponderate. Ceea ce v-aș propune este să stabilim o pondere a criteriilor, după care să aprobăm această pondere a criteriilor și orașul să fie împărțit în zone exact după aceste criterii ponderate. Și am să încerc să revin la strada Republicii și la apropierea sau depărtarea de centru. În centrul orașului, pe strada Republicii, sunt 3 biserici, primăria și casa de cultură și câteva magazine. La capetele orașului sunt zonele industriale. În zonele industriale aerul este mai poluat, pământul este mai murdar, sunt noxe, apa nu este la fel. Nu putem să spunem că strada Republicii din centru până în capetele orașului este toată zona A. De aceea revin la propunerea ponderării criteriilor din lege, aprobării acestor ponderi și împărțirii orașului pe zone după aceste criterii ponderate. Da, mulțumesc. Sunt de asemenea. Da, domnul director, Covescu. După dată. Deci asta e. Nu trebuie să ne ascundem după alte. Revin la ce spunea domnul director. Deci înseamnă că o societate comercială care funcționează în centrul orașului plătește 3.300 de metru pătrat, pentru că așa s-a dorit într-o ședință precedentă ca la agenții economici să se crească de 3 ori. Și alte societate care funcționează la marginea orașului, luăm exemplu stadionului de la IRB, va plăti tot atât. O suprafață foarte mare. Ceea ce este puțin spus incorect. Este aberant. Mai mult, Paloda, la care eu sunt administrator, are un depozit de combustibil în spatele IRB-ului, dar ea funcționează ca și adresă tot pe strada Republicii. Și trebuie să plătesc tot 3.300 pe metru pătrat. Deci este foarte mult. Să dăm auzit. Atât am auzit. Da, mulțumesc. Domnul Liga. La vorba de hotărârea impozitului pe terenuri fără construcții din intravilanul municipiului în condițiile legii 27, republicată și ordonanței de urgență 62. Deci e vorba de terenuri fără construcții. Deci e vorba de domeniul public sau domeniul privat al Consiliului Local, care va fi supus ulterior, în urma unor cereri a cetățenilor sau de inițiativa serviciilor primăriei, unor închirieri sau concesionări. Deci, pentru stabilirea impozitului pe terenuri fără construcții din intravilanul municipiului Bârlad în condiții legii 27, care stabilește prețul de plecare a publicității și noi republicate și ordonanței de urgență. Citesc altceva? Mă scuzați. Este punctul 6. Impozitul încadrarea terenurilor pe zone. Pe zone. Păi asta. Nu, eu propun. Eu propun, în calitate de inițiator, îmi cer scuze. În calitate de inițiator, vă rog să-mi permite să propun retragerea spre o mai bună documentare a acestui material. Da, mulțumesc. 7 este retras, 8 devine 7. Proiectul de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local Municipal numărul 133 din 26/8/99, închirierea unor suprafețe de teren. Îmi pare rău, dar am o copie foarte invizibile. Așa, e vorba de garaje, m-am modificat, am găsit un cuvânt, e vorba de garaje fără autorizație de construcție. Este o precizare pe care dumneavoastră nu aveți în textul din dispoziția 554 pe care o propus-o domnul primar. Da? E corect. Da. Deci,
se menționează fără autorizație de construcție. 5, 1 nu se pronunță, 2 cere modificarea proiectului inițial și 2 să abțin. Din punct de vedere personal, deci a consilierului Găvan, nu mă pot pronunța din punct de vedere al comisiei, pentru că ea a fost un... Da sau nu? A fost din 4, 2 da, 2 nu. Deci nu mă pot pronunța. Nu? Deci nu se poate spune care este punctul de vedere al comisiei. Dacă îmi permite să intervin ca consilier, vă pot face precizările necesare. Îmi permiteți? Deci hotărârea 133 am adoptat-o fără să ținem cont de expunerea de motive pe care a lansat-o inițiatorul. Din nou revin asupra calității celor care întocmesc documentele în primărie, proiectele de hotărâre și respectiv raportul asupra proiectului de hotărâre. În expunerea de motive a domnului primar, o am aici în față, se spune că deci proiect de hotărâre expune de motive privind închirierea unor suprafețe de teren aparținând domeniului public și privat al Consiliului Municipal Bârlad, pe care există construcții de garaje neautorizate. De aceeași parte, cele două categorii de construcții. Deci noi am dorit ca să punem în legalitate pe cei care și-au construit garaje fără autorizație, urmând ca funcție de ce spune legislația, să luăm o decizie și asupra garajelor care sunt construite cu autorizație și care plătesc mai mult sau mai puțin taxe Consiliului Local. Deci sunt două chestiuni distincte. De aceea eu v-aș propune ca proiectul ăsta de hotărâre pe care avem astăzi să corecteze sau să pună de acord expunerea din motive a domnului primar la hotărârea 133 cu titlul hotărârii 133. Deci se refere, proiectul de hotărâre se refere la completarea, de fapt, acestui titlu cu garaje neautorizate.